Pe final de an, autoritățile vor să strângă robinetul cheltuielilor cu bani publici. Instituțiile de stat nu vor mai putea să dea banii pe mobilă, cărți ori consultanță. Târgurile și concertele vor fi permise doar la final de an, de Crăciun și Revelion și cu bugete limitate. Ministrul Finanțelor spune că măsurile sunt necesare pentru că în decembrie cheltuielile se măreau și de 3-4 ori față de o lună obișnuită, ceea ce ar pune în pericol angajamentul luat față de Bruxelles că vom ține deficitul bugetar sub control pentru a primi bani europeni. Cu noile măsuri, oficialii speră că vor opri cheltuielile uriașe de la stat care se fac de obicei la final de an. Ordonanța pregătită de finanțe prevede că instituțiile de stat nu pot cumpăra mobilă nouă, nu pot face reparații curente, nu pot cumpăra cărți și nici cheltui bani pe studii, cercetări și consultanță. Li se interzice totodată să organizeze festivaluri și concerte. Excepție fac doar cele de final de an, de Crăciun și de Revelion, pentru care însă sunt stabilite limite, adică cheltuiala să nu fie peste media lunară din primele 9 luni din an. În anii trecuți, numai în decembrie, cheltuielile cu bunurile și serviciile ajungeau să fie cât pentru 3-4 luni obișnuite, adică peste 4,5 miliarde de lei, spune ministrul finanțelor. Facem în continuare aceleași eforturi pentru ca ținta noastră de deficit bugetar să fie conform cu angajamentele asumate în relația cu Comisia Europeană și să nu riscăm suspendarea fondurilor, ce ar însemna ca România anul viitor să aibă 5.000 de șantiere fără fonduri europene. Nu cred că ar fi de bun augur. Ordonanța prevede că investițiile care nu sunt făcute cu bani europeni sunt blocate până anul viitor. În aceeași situație sunt și cei care au câștigat în instanță plata unor drepturi salariale. Potrivit guvernului, măsurile au ca scop încadrarea într-un deficit bugetar de 5,5-5,7% din produsul intern brut, cât este limita maximă care ar putea fi acceptată de Comisia Europeană. Executivul încearcă, prin această ordonanță, dar și prin pachetul de măsuri fiscale aplicat mediului privat și asumat în Parlament, să evite blocarea fondurilor europene din cauza deficitului excesiv. De respectarea limitei de deficit depinde soarta miliardelor de euro pe care România le poate lua prin Planul Național de Redresare și Reziliență.